Marcahuasi, cel mai straniu loc de pe pământ. Planeta noastră este plină de locuri în care se înregistrează fenomene ciudate, iar civilizațiile antice care au populat odinioară pământul surprind lumea modernă prin misterele lor, ridicând multe semne de întrebare asupra originilor și lăsând oamenii de știință fără răspunsuri. Probabil că cel mai ciudat loc de pe pământ este Marcahuasi, un platou cu nume bizar și stânci uriașe. Marcahuasi este un platou de origine vulcanică, din anzii cordilieri, cu o suprafață de aproximativ 4 km pătrați. Situat la altitudinea de 4.000 de metri deasupra nivelului mării, în provincia Huarochiri, la 80 de kilometri nord-est de Lima, Peru. Platoul Marcahuasi reprezintă un loc enigmatic pentru mulți cercetători și călători. Caracterul său special este conferit de formațiunile din piatră cu forme umanoide și animaliere, care, văzute prin ochiul expertului, elimină posibilitatea ca acestea să fie apărut prin eroziune naturală. Se poate sesiza clar mâna omului dintr-o epocă îndepărtată, care a dat naștere acestor figuri pentru a exprima o idee sau pentru a lăsa un semn al trecerii sale. Marcahuasi este un platou de origine vulcanică, unde se găsește un ansamblu de sculpturi și basoreliefuri executate în roci masive de porfir și diorit. Partea stranie este că sunt reprezentați atât oameni, tipuri umane indigene, asiatice, caucaziene, cât și animale, rinoceri, lei, cămile, broaște țestoase, care nu au trăit niciodată în această regiune. Dintre cele mai cunoscute reprezentări pot fi menționate Monumentul Umanității sau Cap de Incaș, ori o gigantică masă de granit, care, observată din unghiuri diferite, înfățișează 14 tipuri genetice umane. Aici se află și zeița egipteană Taurt, Valea Sigiliilor, Broasca Țestoasă și multe altele. Originea platoului a fost destul de clar explicată de geologi, însă originea sculpturilor de piatră, realizări remarcabile ale unei epoci de mult apuse, este încă departe de a fi elucidată. Să presupunem că aceste stânci sunt realizări artistice ale unor strămoși ancestrali. Prima controversă este cea a datării acestor sculpturi. Istoria cunoscută și acceptată astăzi nu se potrivește nici pe departe cu o civilizație avansată care ar fi trăit cu câteva zeci de mii de ani în urmă în această regiune. În plus, cum poate fi explicat faptul că aceste sculpturi înfățișează atât oamenii cât și animale care nu au trăit niciodată în această regiune? Acestea ar putea fi explicate prin ipoteza unei civilizații precolumbiene sau mult înainte de toate civilizațiile cunoscute. O civilizație ce avea legături puternice transoceanice cu toate culturile vremii. Despre această civilizație globală se discută de mai multe secole, dar dovezile nu sunt acceptate de istorici. Până nu se vor găsi dovezi irefutabile, controversele vor exista mereu. Acest loc, Marcahuasi, s-a dovedit a fi ceva mai mult decât o curiozitate a naturii sau un sit arheologic. El este și un loc mistic cu o încărcătură energetică deosebită. Locuitorii menționează întâlniri dese cu OZN-uri. De asemenea, din acest platou se spune că există multe tuneluri ce străbat anzii,
localnicii nu ar intra sub nicio formă în aceste tuneluri, fiind absolut terifiați doar la gândul unei asemenea îndrăzneli. Pe de altă parte, nenumărați localnici, dar și vizitatori, au avut parte de experiențe telepatice, vise premonitorii, clarvedere, clarauditie în preajma acestui loc. Pentru cei care nu merg pe cărările științei, toate aceste lucruri au o semnificație mai profundă. Pentru ei, aici sunt, în mod evident, mai mult decât pietre, mai mult decât sculpturi, mai mult decât o civilizație veche oarecare. Oare extratereștrii din vechime, care călătoreau cu carele de foc prin aer, cei care sunt descriși în toate cărțile sfinte ale omenirii, ca îngeri sau ca zei, au vreo legătură cu acest platou? Primele studii au fost făcute aici de arheologul Julio César Tello. Au urmat apoi studiile profesorului peruan Dr. Daniel Ruzo, care, cunoscând și alte sculpturi similare în Mexic, România, Franța, Anglia și Egipt, a emis teoria că toate ar fi creații ale aceleiași civilizații avansate, pe care el a numit-o Mazma. Născut în Lima, Daniel Ruzo a fost cel mai mare susținător al civilizațiilor din timpurile imemoriale, pe care le numea civilizații protoistorice. Conform acestei teorii, a existat o străveche civilizație ce ar fi acoperit întreaga suprafață a Pământului, dar care ar fi dispărut în urma unor cataclisme severe, precum potopul descris în Biblie. Populația de astăzi ar fi urmașa celor câțiva supraviețuitori ai acestei civilizații străvechi. În urma căutărilor sale, Ruzo a descoperit mai mulți megaliți în Peru, pe țărmul oceanului. Din păcate, aceștia nu erau suficient de asemănători cu o sculptură clasică, ci au fost degrabă catalogați drept eroziuni întâmplătoare ale rocilor din regiune. Daniel Ruzo a continuat cercetările pentru descoperirea rămășițelor civilizației Mazma. Acesta crede că această cultură Mazma ar fi înflorit cu mii de ani în urmă, fiind distrusă în urma cataclismelor care s-au succedat pe Pământ. Este însă dificil ca mediul academic să accepte existența unei astfel de culturi, deoarece, potrivit teoriei darwiniste, acum 8.000 de ani, oamenii erau încă primitivi și trăiau în peșteri. Și totuși, mari cercetători, precum Erich von Däniken sau unele canale TV, precum History Channel, consideră plauzibile afirmațiile neconvenționale ale doctorului Daniel Ruzo, autorul cărții Marca Oasi, istoria unei fantastice descoperiri. Conform doctorului Ruzo, la fiecare aproximativ 8600 de ani, Terra suferă ciclic mari transformări care pun în pericol existența tuturor ființelor vii. Cu toate acestea, spune doctor Ruzo, în câteva locuri din lume au fost construite cu foarte mult timp în urmă o serie de monumente fundamentale destinate să reziste cataclismelor. Daniel Ruzo a trăit pe Marca Oasi pentru o perioadă de 9 ani, începând cu 1952. A luat mii de fotografii ale monumentelor în acea perioadă. El a descoperit că, în funcție de timpul zilei și de timpul anului, în lumina soarelui, a lunii sau a stelelor și chiar în umbră, se pot vedea diferite imagini sculptate, chiar și în același monument. Monumentul principal, de exemplu, Monumentul Umanității,
are 14 fețe vizibile de lumina soarelui și 2 vizibile numai la lumina lunii. Fotografiile lui Daniel Rousseau demonstrează foarte clar diferitele fețe ale lui Markawazi. Acesta susține că, deși munca lui a continuat timp de 9 ani, el a studiat doar 10% din acest loc mirific. Alte monumente importante sunt Condor, a cărui formă se schimbă la fiecare 60 de grade, și Felina, care se poate vedea numai în timpul săptămânii solstițiului de iarnă. Cu toate că formațiunile sculpturi sunt mult mai numeroase, câteva dintre ele sunt remarcabile. Monumentul Umanității, Profetul, Sfinxul, Porumbelul, Alchimistul sau Profilul Omului care se ascunde, Valea Sigiliilor, Amfiteatru, Fortăreața, Broasca, Broasca Țestoasă, Zeița Egipteană Taurt, în forma sa cunoscută de femelă hipopotam, Acoperitoarea Domnului și Sanctuarul. Din platoul Markawazi nu lipsește nici aspectul ezoteric. Diferite tipuri de energii își fac din plin simțită prezența. Tocmai de aceea Markawazi este un centru energetic recunoscut la nivel mondial. Având o origine vulcanică, rocile au dezvoltat o mare varietate de cristale, mai ales din cuarț. După cum se știe, cristalele înmagazinează și emit radiații. În profunzimile platoului există ape subterane care potențează efectul acestor energii. Unii experți care au studiat recent amplasamentul au găsit multe noduri unde energia se amplifică foarte mult. Există multe alte fațete importante ale lui Markawazi, toate piesele unui puzzle incredibil și complex. Există 22 de vortexuri energetice, numite și cruci, alcătuite din 3 tipuri distincte de energie. Unele se găsesc în zonele cu acces limitat de pe platou. Al doilea tip de vortexuri, care sunt în număr de 7, se deschid în zilele săptămânii, iar altele, 12 la număr, au legătură cu fazele lunii. Fiecare vortex are o putere specifică de vindecare. Vortexurile sau crucile care sunt ușor vizibile pe platou au o energie incontestabilă care poate fi simțită fără o pregătire sau o sensibilitate specială. Carlos Seclan, ucenicul peruan al lui Daniel Rousseau, a avut o experiență extraordinară la unul dintre vortexurile din Markawazi. Acesta studiase platoul timp de 15 ani, când a avut un accident de mașină care l-a paralizat la pat timp de 11 luni. Cei mai buni medici din Peru care l-au îngrijit i-au spus că nu poate fi vindecat și că nu va mai putea să meargă niciodată. După ce a studiat energiile pietrelor și vortexurilor de pe platoul Markawazi, Carlos știa că trebuie să existe o cale de a-și vindeca spatele cu forțele profunde ale muntelui. Știa că într-o anumită zi, la o anumită oră, la un anumit vortex, ar exista energia potrivită pentru a se vindeca. Și-a convins prietenii să îl ducă pe munte, la vârtejul desemnat, unde l-au lăsat singur timp de 7 zile. În a 7-a zi, a apărut un bărbat, străin lui Carlos, și au vorbit despre problema lui de sănătate. Omul a început apoi să-i arate câteva exerciții pe care Carlos le-a urmat. În timp ce se mișca, a simțit că o căldură se ridică prin corpul său,
începând de la degetele picioarelor. Apoi a auzit un zgomot distinct și a simțit o furnicătură în același timp. După 20 de minute, senzațiile de căldură au ajuns în vârful capului, moment în care a simțit cum o lumină îi intră prin vârful capului, dându-i o senzație de somn. Când s-a trezit, câteva ore mai târziu, Carlos a fost surprins să își dea seama nu numai că se poate ridica, ci și că se poate deplasa. Omul a dispărut, iar Carlos a mers singur pe munte, numai pentru a se alătura prietenilor lui care îl așteptau la o cabană, casa pe care Daniel Russo și-o construise în spatele Monumentului Umanității. Carlos este cel mai important învățat al vortexurilor de pe Marcauazi. Acesta le arată și vizitatorilor, însă doar 5 dintre vortexuri. 2 dintre ele sunt ușor de găsit pe platou. Unul este situat sub feline, iar celălalt, marcat cu un X alb, se află în centrul platoului, la marginea unei prăpăstii. Carlos a mers pentru prima dată pe platoul Marcauazi în 1973, într-o călătorie de vânătoare. El spune că înainte de a ajunge acolo, visase Marcauazi, iar când a sosit, știa exact unde să meargă pentru a găsi apă. Și în volumul intitulat Doctrina Secretă, apărut în 1888, semnat de filozoafa și scriitoarea ocultă americană de origine rusă, Helena Petrovna Blavatsky, explicându-se istoria raselor, se menționează apartenența neobișnuită a siturilor megalitice din Peru. La rândul său, matematicianul sârb Milutin Milankovic pune cu privire la acest subiect că știința care are la bază evidențele matematice ar trebui să ia în considerare și rezultatele cercetărilor ezoterice, care ar putea aduce informații suplimentare în anumite cazuri, prin intuirea unei căi juste de abordare și aprofundare a trecutului. Cu privire la Marcauazi, există și alte opinii, mult mai spectaculoase. Dat fiind că platoul este atât de plin de energie, alți cunoscători spun că aici ar fi de fapt o poartă de intrare în alte dimensiuni. În plus, pentru că în zonă au fost semnalate mai multe apariții ozene, locul pare a fi un centru fierbinte al întâlnirilor cu ființe extraterestre. În zilele noastre, platoul Marcauazi este lipsit de infrastructură și servicii, motiv pentru care călătorii trebuie să-și aducă tot ce le este necesar. Localitatea este numită San Pedro de Casta și se află în valea râului Santa Eulalia, provincia Huarochiri. Cei mai îndrăzneți care ajung aici urcă până la fortăreață, punctul cel mai înalt al platoului, unde se află un monolit ce seamănă cu un imens altar de piatră. Numeroase construcții de origine prehispanică atestă prezența umană pe acele meleaguri cu multe secole în urmă. În apropierea acestui loc, există o interesantă varietate de păsări specifice regiunii, care bucură privirile vizitatorilor. Privind Monumentul Umanității, sau cap de incași, cum mai este denumită această formațiune uriașă, observăm două chipuri, unul care privește la stânga și are un nas proeminent, ce ar putea fi al unui bătrân, iar celălalt privește la dreapta și pentru mulți reprezintă chipul unei femei. Din păcate, odată cu trecerea anilor, nasul acesteia s-a estompat. Potrivit spuselor doctorului Russo, toate rasele umanității sunt prezente în acest impunător monument din Marcauazi.
cei care ajung pe platoul Marcahuasi dau de un peisaj sălbatic care impresionează prin grandoare și perfecțiune. Un loc impregnat cu multă istorie, dar și cu întrebări care încă nu și-au găsit răspuns. Voi știți și alte povești despre acest loc straniu de pe pământ? Aștept răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii de mai jos.